Ia că Tania și mămica cu tatica și ea de pe scaun te așteaptă. Acolo dinainte ușă, du-te. Am o să mă duci. Ia ca Tania șuica nouă care a făcut-o e. Și se mai arată încoace. Ia ca plita. Ce-am făcut, eu zis? Arată-și la asta că am făcut la cuhnă. Ia ca la cuhnă a făcut șuba. Unoit. Asta și greiești tot prinde? Da, cum? Da. Ia ca tatica s-a cumpărat tractor. Arată-și pe treapă. Ei, tăiată incomplet. Așa, ia ca casa au făcut. A schimbat ușile, feriestrele. Și ușa și elantă. Ușa și elantă. E ca Bobic și ea din nu și tânguiește aici, iaște cu nu dovdit să-l duc acasă. Ia ca Tania. La deal de casă, gâște are, trandafiri are. Să văd, dar cum? Adiem în casă, mă. Ei, nici și în casă. Am urc tatica bine cu 50 de grame. Ia ca Tania și în casă. Ia că ne-au dus pe adelele să le arăt. Zic că tare frumoase. Ia ca și mămica în verandă. Ia ca pe adelele în verandă. Am intrat în case mari. Pe adelele în case mari. Ia ca și masa. Ia ca și masa. Te așteaptă. Ea vede o și... Nu. Când ar să-i arăti. Ia ca și masa. Urșul te așteaptă. Ia ca și perdelele din case mari. Ce? Nu, nici soba se arăta în spalnia ei. Aici era tata asta. Da. Ia că aici unde a fost soba. Mamica ți-a deschis înapoi ușa pe aici. Unde era dulapul. Ia ca și soba. Ia că arată și toarna. Ia ca și spalnia. Ți-o gătit toarna, dar n-ai nimic. Ia ca și spalnia. Ți-a făcut sobă în casă. Așa. Nu și partea de la deal încă mai bătut cu vagoncă. Soba îmi pare că a stricat, da. Soba a stricat. Podul ți l-a făcut drept. Bun, am unicem cu tati că să bem 50 grame. Și atât și să-i mai arăt. Ia ca tatica e rău. Nu și șede tânguiește după masă în guri, el n-are cu cine. N-ai cu cine. Ia ca și mămica mâine, poi mâine video. Da, eu, tu mamai. Dacă a venit și mai. Deși nu vindem. Nu dea drumul, Dima. Las că video. Все, hai, пока.